Noi suntem niște ființe foarte ciudate și spun asta pentru că am avut ieri primul curs de actorie cu grupa plus 10 ani, iar după cu grupa de adulți și am realizat din discuțiile pe care le am în general cu părinții cum noi punem preț pe faptul ca copiii noștri să știe matematică, română și cumva să ajungă la un liceu foarte bun. Și nu ne interesează, adică nu că ne interesează, nu punem așa bază pe ce este, din punctul meu, mai important, și anume sănătatea corpului și sănătatea mentală. Și din punctul meu de vedere, dacă ar fi să aleg niște hobby-uri sau niște opționale pentru copii și pentru adulți, deci mi se par hobby-urile pe care trebuie să le menții toată viața, ar fi sportul și pentru corp, da, pentru că te ajută să-ți menții sănătatea, să-ți menții silueta, să-ți menții tonusul. Iar pe locul 2 ar fi cursurile de actorie, dar cursurile de actorie nu unde ți se dă un text și joci un spectacol, ci cursuri care te pun să faci multe exerciții de improvizație, care te pun și te scot din zona de confort, pentru că acestea ajută pe copil sau pe adult să înțeleagă că există situații și probleme cu mai multe rezolvări. Și tu punându-i în tot soiul de situații și să lucreze în tot soiul de echipe și cu tot soiul de parteneri, acești copii și acești cursanți, ca să spunem așa, vor înțelege că există mai multe scenarii pentru a rezolva o problemă. Și mi se pare foarte important, sincer, pentru un copil și dezvoltare. Să nu mă înțelegeți greșit, nu vă spun să lăsăm acum tot școala, să-i lăsăm pe copii să ia note proaste și să nu mai vadă de școală și să se apuce toți de actorie și de bătut mingea pe afară. Nu, n-am fost nicio mamă care să nu pun copilul la treabă și să învețe, pentru că cultura generală și a fi deștept, bineînțeles că este un mare atuș, o mare virtute în viață, dar nu aș neglija aceste două lucruri, sportul și evoluția spirituală și evoluția noastră creativă. Și cu această ocazie vă invit să vă înscrieți la cursurile mele de actorie. Vă spuneam, ieri am avut primul curs din acest sezon, ca să-i spun așa. Mai am locuri și la grupa de plus 10 ani, și la grupa de adulți, și la grupa de 7-9 ani, așa că vă aștept.